Fanule, dă-mă muie. Din picioare? Te iubi? Păi ce ăsta ce zice? Un an să te acoperi, n-a trage o mufă. Nu spune asta, Nu vrei deloc? Hai, fată, ia cu deasula. Stai mă, să te acoperi bine, fanule, dă-te așa cu aia puțin. Să calmi? Stai o țără să te acoperi mai bine cu aia. Nu mai pune. E rău, măi. Îți chemă un indicativ, ceva? Ia uite, ai păr alb în cap. Îți spun că mă spărsești de băutură. Spărsești de băutură? Ia uite-o țără cu la blit. Fanu, fănuțu mamă. Bagă eu pula în gură. Nu, că eu bag pula în gura lui. Eu giba mă cu a. Eu bag. Da, pula. Nerei. Mă pune, mă sper la mai mult decât un sclav. Păi de ce, nana, ce să fiu eu? Ca să filmez. Nu, da. Nu-mi pune, mă. Unii spuneau, te voi aici. Cât ați sună, Marea.